Bălți, centrul orașului, mă apropii la monumentul Ștefan cel Mare și vreau să vă arăt un eveniment care se petrece azi la noi, în centrul orașului, la Bălți, în față la primărie. Asta e referitor la unire. Acelei declarații la 1908, actul unirii, votat de statul țării la 27 martie 1918, în numele poporului Basarabiei, statul țării declară Republica Democratică Moldovenească Basarabia Și poliția și între Prut, Nistru, Dunăre, Marea Neagră și vechile granițe cu Austria, ruptă de Rusia acum 100 și mai bine de ani în trupul vechii Moldove, în puterea dreptului istoric, numai tineret aici. dreptului de neam, pe baza Numai tineret. că noroadele singure să-și hotărască soarta lor de azi înainte și pentru întotdeauna se unește cu patria mamă România. Trăiască unirea Basarabiei cu România, de-a pururi și totdeauna. Citește actul unirii. Vicepreședinte Pan Halipa, secretarul sfatului țării, Ion Buzdugan, Bălțean de-al nostru. Trăiască România Mare! Actul unirii. Pentru trezirea conștiinței naționale în întreaga Basarabie. Dar cine a iscălit aici act de unire? Invităm la cuvânt pe excelența sa, consulul României la Bălți. Uitați-vă că numai tineretă e aici, uitați-vă și fac ei. Vă vedeți? Bună ziua, sunt și invitați, și domnilor. Mă dau mai aproape. Ne-am adunat astăzi aici în Parlamentul un moment important în istoria noastră, vorbind de împlinirea 108 ani de la unirea Basarabiei cu România, un moment care reprezintă puncte de reflexie. Eu doresc acolo unde vreau să îmblu. Constituție prevede, eu unde vreau acolo mă duc. Eu vreau să înconjur. Nu trebuie să ne indicați. Не указывайте человеку, где он должен ходить. Вы не имеете права, вы никто для меня. Вот так. Вот так. Не смейте. A votat unirea Basarabiei cu România, a fost rezultatul unui context complex, dar și al unui ideal comun, acela de apropiere, de solidaritate și de continuitate culturală. Marcarea acestui moment este, înainte de toate, un gest de memorie. Ne reamintește cât de importante sunt valorile precum unitatea, limba, cultura, dar și legăturile dintre oameni. Acestea nu aparțin unui timp anume, ci ne însoțesc permanent, oferindu-ne repere într-o lume atât de zdruncinată, aflată într-o permanentă schimbare. În acest context, nu putem să nu ne gândim la oamenii simpli acelor vremuri, la emoțiile, speranțele și temerile lor. Dincolo de documente și date istorice, au existat destine, familii și comunități care au trăit acel moment cu intensitate și încredere. Istoria prin viață prin ei, iar memoria lor ne amintește că fiecare decizie este importantă în esență,
pentru oameni și pentru dorința de a aparține, de a fi împreună și de a merge înainte. Unde-i Pietkov? Totodată, această zi ne invită să prețuim mai mult legăturile Unde-i care depășesc Pietkov, granițele oameni buni? timpului. Tradițiile, limba și valorile culturale s-au transmis din generație în generație, uneori în ciuda dificultăților, alteori prin gesturi simple, dar pline de semnificație. Ele sunt firul nevăzut, care practic unește trecutul cu prezentul și care ne oferă un sentiment de continuitate și stabilitate. Și poate, mai presus de toate, această aniversare ne aduce un moment de liniște interioară, în care ne putem gândi cu recunoștință la cei care au fost înaintea noastră, la curajul lor, Bună la ziua! speranța lor Cum vă și la spune? dorința lor sinceră de a lăsa Cum în vă urmă o lume spune? mai bună. Nu, cum mai vă unită. spune? Dorian. Părintele Dorian. De la care Astăzi, mitropolie privind înapoi, sunteți? nu judecăm, nu reinterpretăm și nu politizăm. Da, da, da. Îl înțelegem. Mitropolie Besarabiei, care aparține, unde sunteți? Vă aflați? Aici în Bălți, unde Aici în Bălți, da. Strada Burebista 10. Burebista 10. Ci și despre Am ceea ce înțeles. alegem să învățăm din ea. În același timp, această aniversare ne oferă ocazia să privim spre viitor cu încredere. Trăim într-o epocă în care cooperarea, înțelegerea și deschiderea sunt esențiale. Lecțiile trecutului ne pot ajuta să construim punți, să depășim diferențe și să cultivăm respectul pentru diversitate. Fiecare generație are responsabilitatea de a păstra vie memoria momentelor care au contribuit la formarea identității noastre. Nu prin gesturi grandioase, ci prin respect, prin educație și prin dorința sinceră de a înțelege. În încheiere, propun să privim această zi nu doar ca pe o comemorare, ci ca pe o invitație la reflexie. Să ne amintim de trecut cu demnitate, să trăim prezentul cu echilibru și să construim viitorul împreună, dar într-un mod responsabil. Vă mulțumesc încă o dată pentru șansa acordată de a fi astăzi alături de dumneavoastră. Dar nu e interesant, dar tineretul care este acolo prezent, el face parte din Besarabia sau mitropolia în Besarabia. Asta nu este un eveniment al episcopiei din Bălți. Deci invităm Aha. la Un prezent, alt eveniment istoric. Care istoric? Care este? invităm în scenă o personalitate, Basarabia cu România. Actul, de ex-deputat cine în este Parlamentul iscălit? Republicii Moldova, domnul Anatol Arhie. Eu înțeleg, acolo e scris 2014. cine e o iscălit? Da, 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 scrie. Păi eu am vrut să puteți să ne arătați anume actul ăsta. Da, da. Onorată prezență, stimați Da, pe uite, eu bălțeni, stau în am stream o acum. deosebită plăcere și sunt bucuros și sunt mândru Nu, că eu am de vrut dumneavoastră să văd. pentru faptul că ați găsit un mediu Da, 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 necesar care l-ați pentru citit. să venim astăzi să comemorăm, să ne bucurăm de acest act istoric care se numește Unirea Basarabiei cu România. Actul Unirii Basarabiei cu România. Din start aș vrea să Uitați mulțumesc cum organizatorilor Și de cine e iscălit el acolo? ați adus Uite, aici Dingo Niculeț, fiecare Pan biserici, Halipa și ați Ion adus Buzdugan. aici oameni Președintele din Sfântul toate Serii, sferele vicepreședinte. Adică trei oameni au hotărât soarta Moldovei, municipiului corect? Bălți. Asta e președintele. Marea Unire Hotărăște, sau de exemplu, Unirea președintele Republicii Sfatul țării. Democratice Așa. Țării nu Moldovești erau cu patria mamă Sfatul țării erau 280 România. de parlamentari. Erau. Mhm. A fost Am Parlament înțeles, acum. am înțeles. o construcție Cum pot eu istorică vedea politică care a marcat mai foaia departe aceea sau- toată România și a Nu, fost nu, nu, care o acel știu. factor Nu, că am declanșator vrut care să o arăt mai în, apoi stream celelalte la provincii oameni. au urmat acest exemplu măreț, unirea cu patria mamă, care s-a săvârșit în final la 1 decembrie 1918. A fost un act de responsabilitate a clasei politice și a tuturor spăturilor sociale care atunci activau în cadrul Republicii Democratice Moldovenești. A fost un act de curaj politic care înaintașii noștri prin astăzi și prin opera și prin Documentul. faptele și tot ce au făcut ne-a Documentul demonstrat este, că aici este într-adevăr sfatul țării. am avut înaintași curajoși Am înțeles. care astăzi, Da, prin mersi pildă mult. și exemplul lor, merită Văd că numai să fie tineret aveți perpetuat aici. secole înainte. A fost un act care a Care, cum vezi, dat dacă scânteie sunt oameni unității maturi, Românimii de în peste primul rând, tot. sunt oameni Puțini maturi. oameni Nu e maturi, adevărat. În restul continuare, tineretul. Asta s-a reflectat în manualele și în cărțile de istorie. Astăzi, cu ce ne-am ales? Este Cu regretabil. atât mai mult. Este regretabil. Voi știți ce s-a pentru că pasat? încă suntem Tineretul separați nostru. în Asta e condițiile corect. care atunci, după deschizul De atâta- corporativist, a pornit
acest proces de democratizare și inclusiv a Republicii Moldova, dar nu suntem alături în cadrul țării noastre, România, pentru că factorul politic, cei care au șcăpătat în diverse situații concluzii, sau pe oameni locuri, buni. aș putea să vă spun cu text deschis, au trădat, am ajuns că în continuare epitetul suveran, independent și mai bine aparte Faceți încă repost, se puneți perpetuie like-uri, vă rog, chiar și împărțiți-vă cu băncile stream-ul ăsta, unor ca să vadă mai instituții. multă lume și Aș vrea să vă evenimentul aduc un exemplu. desfășurat la Bălți azi. Acum, noapte trecută, am fost o delegație de foști deputați și miniștri invitați la Bruxelles, care este capitala nu numai a Belgiei, ci a acestei familii care dă exemplu de ordine mondială a Uniunii Europene. Acolo am prezentat un act de documente pentru a face o reparație morală, istorică și politică, ceea ce s-a produs după ocupația sovietică în 1940 încoace. Istoricii care ne-au însoțit, stimați bălțeni, onorată prezență, au demonstrat prin cifre, prin studii de arhivă istorice, depoziții, martori vii, Eu de la soare nu vă văd într-un stat, mesajele, atunci când așa că iertați-mă. 10% din populația acestui Dar stat distribuiți în cadrul pentru a ocupației vedea oamenii sau alte din Moldova acte de ce trece, genocid ce declară eveniment acest trece stat la noi că la Bălți. acolo, într-adevăr, a fost Referitor opera la unui genocid. unirea- Factorii de la Bruxelles și vrem în Of, continuare Doamne! să vă aduc și noi am mulțumit președintele Și Comisiei se Europene, desfășoară doamne, la adunării monumentul lui parlamentare Ștefan cel Mare. europene, Metzola, A fost care a găsit citit 7 actul minute unirii. și ne-a onorat cu prezența. Iscălit Un de lucru ce am sfatul vrut să vă țării. spun. Poate că această inițiativă era și normal, procedural, să parvină din partea Parlamentului Republicii Moldova, să a avut curajul și acest spirit de inițiativă ca una e să vorbești din partea unui grup, alta este cei atunci când reprezinți puterea în Republica Moldova. În final, stimați bălțeni, cunosc foarte bine starea de fapt despre sentimentul ăsta unionist în municipiul dumneavoastră. Cred în continuare și regret că astăzi fostul meu coleg de parlament, actualul primar al municipiului Bălți, efectiv impardonabil, n-a avut curajul măcar 2 minute să stea în fața dumneavoastră, să vă salute și chiar în condițiile, dacă organic nu putea să vă suporte, să plece. Dar nu a făcut-o. În final, încă o dată, vă felicit de Ziua Unirii Basarabiei cu România, dorindu-vă dumneavoastră, Dar pe noi poporul familiilor ne-a dumneavoastră, întrebat oare? tuturor celor Dorim cu noi suflare asta sau nu? românească, sănătate, prosperitate, împliniri și unitate. Mulțumesc! Îl invităm pe Ion Bârsanu, membru al sfatului organizatoric al acestui eveniment și fondator al monumentului Ștefan cel Mare din Bălți. Vă rugăm! Onorată prezență, mi-e greu să-mi expun starea de emoție pe care o am pentru faptul că am posibilitatea să fiu astăzi alături de dumneavoastră și împreună să ceremânăm această sărbătoare națională. Mi-e greu să îmi expun bucuria că pot astăzi să numesc numele celor 4 patrioți ai neamului din raionul Sângerei care au semnat vreau zic, unirea. Este vorba de Anton Crihan din Sângerei, numele care poartă gimnaziul din Roșel. Este vorba despre Evenimentul Caliba se desfășoară la Bălți din Cubolta, în care privința la unire. A fost citit actul de unire care a fost iscălit de sfatul țării Panhalipa. Este vorba de și azi, Ion. adică este un eveniment istoric la Bălți,
centrul orașului. Este vorba Ștefan cel despre Mare și Vasile Gafieco primărie. din Sângerei. Eu mă întreb, unde-i Vrăzică Petkov? Își păstrează Și nu spune și el o vorbă. locul pe aleea din orășelul Sângerei. Unirea Cu nu este Basarabia, pur și simplu o pagină, o filă din istorie. Nu este o filă pe care o răsfoiesc copiii noștri, ci unirea este și ca să o înțelegeți, durere, sunt numai 4 o sau rană 5 care polițiști. sugerează. Numai. Unirea, Dacă noi este trebuie să ne unim, venim la un protest. o tragedie în 100 istoria neamului de nostru, care polițiști ne-a stau despărțit alături și nu vă dă voie să vă și revoltați. ne-a lăsat străini Pentru că se încalcă ca drepturile pe voastre. niște copii la un Nu-i orfelinat. straniu? Ia uitați-vă, 2 acolo și 2 acolo. Prutul este un râu care disparte Atât. Poliția o nu. țară în două. Prutul este râul care are izvoare de lacrimi, care are izvoare de sânge, care are amintiri trecute în istoria neamului nostru. Și astăzi vreau, să spun un lucru pe care, din păcate, în orașul Bălți, dar cred că încă în toată țara, unirea nu a fost numai atunci. Unirea a rămas în inimile patrioților toți acești 40 de ani. Și unirea este în ordinea de zi a fiecărui moldovean, a fiecărui cetățean care își iubește neamul, care își iubește patria, care își iubește țara. Eu mă bucur că alături de noi sunt tineri. Și Cine iubește țara oare? acest drapel, Țara suntem noi, această poporul. dragoste Restul neam guvernarea. se va transmite. Atunci din la mine e mână întrebarea. Și sper și vreau De ce ei nu la se luptă cu dezbinarea întrunirea de la anul poporului, viitor să țării, fim cu mult mai mulți. în țară? Trăiască România Mare! Invităm la cuvânt pe domnul Nicolae Uncuțu, președintele sfatului organizatoric al acestui eveniment. Dar primarul orașului știe de așa eveniment? Concetățeni, Păi unde-i domnul? bălțeni, Nu știți? noi aici Nu e obligatoriu. ne-am He, întâlnit nu e obligatoriu, sigur. cultul reacționar al bolșevismului. Noi dăm dovadă de trezire națională, noi dăm dovadă de unitate, noi dăm dovadă de speranță în viitor. Stimați concetățeni, evenimentul de astăzi este o repetiție de testare a realităților obiective privind procesul reîntoarcerii ale urmașilor Ребята, я не urmașilor вижу, я без noștri очков, я не la вижу patria ваши mamă, România. сообщения. Mulți Общайтесь prieteni между вами, cunoscuți пожалуйста. se întrebau ce o să fie astăzi la acest eveniment consacrat celor 108 ani de la unirea Basarabiei cu România. Reșind din conținutul expunerilor, putem constata faptul că este o lecție clasică de istorie. Tema de acasă a evenimentelor și legătura cu perioada modernă. Ca la școală. Evaluarea care urmează a fi apreciată în timpul apropiat. Iar problema actuală rămâne cu tema de acasă, tema pentru acasă, care trebuie formulată și expusă în capitolul unui manual. La rândul său, constatăm că la ziua de astăzi rămân aceleași probleme condiționate de menținerea societății divizate în Eu două nu știu de tabere câte ori să pronunțate. întoarcă Ștefan cel Prima Mare. tabără,
pentru toată dezbinarea care se ai face în rădăcinilor societate, istorice în timpul și de unirea față. neamului într-un Înțelegeți? stat unic. Și iată aici este majoritatea. 2. Coloana a 5-a, unită cu înflăcărări antiromânești. Cu toate menționate, este o claritate pentru pozițiile lor ferme diametral opuse. Altă grupare haotică o constituie băștinașii noștri din talpă, afectați la cap, unde liber bate prin creier vântișorul așa numitelor adepți, ruschi mir, moldovenismul, S-a pornit bunul propaganda. trai în colhozuri, pe dealul mare și altele. Eu aș spune că Eu socot că asta e nefiind dezbinare. în pericol pronunțat, frânează atât integrarea Dar voi europeană, cât și drumul scurt în Europa, cu reîntoarcere la patria mamă, România. Altă grupare s-a furișat în rândurile celui 1 milion de cetățeni cu cetățenie română, fiind mulți la număr, însă ei au dat credință patriei prin jurământ. Iar în realitate, categoric resping autentificarea Zboară droni România. sus. Ei beneficiază de suport material alocat propriilor copii. Călătoresc și se stabilesc cu traiul în Europa. Și totodată în sufletul lor persistă astăzi portretul și acțiunile țarului rus. Aici cred că e necesar de a crea un instrument cu testarea unora. De ce nu întoarce și înapoi loialitatea moldovenii? față de statul român? Cum se procedează În țară. statul european Lituania? În aceste condiții, raportul existent între opinii, poziționări șovăielnice a multora, noi suntem sortiți la așteptări privind unirea pe o perioadă îndelungată de timp, calculată în ani și ani. Însă filosofia evoluției lente nu e exclusă să fie călcată de șenilele tancurilor oștirilor barbare înglodate astăzi în Ucraina. Ca soluție apare necesitatea Cine nu acțiunilor cu înțelege, caracter este revoluționar eveniment după istoric. exemplul țărilor baltice. În acest context, miercuri 25 martie a avut loc ședința sfatului organizatoric al evenimentului de astăzi. Conform procesul verbal s-au discutat și s-au aprobat următoarele. Prima, aprobarea scenariului întrunirii din centrul municipiului Bălți, strada Independenței 1, monumentul lui Ștefan cel Mare și Sfânt din 27 martie anul 2026. Carabinier? 2. Dar și treaba Aprobarea lui. rezoluției întrunirii. 3. Și ce? Adresare guvernanților ambelor state românești, prin care se cere adoptarea hotărârilor de constatare și recunoaștere a actului de unire din 27 martie 1918, forțat întrerupt în perioada Nu de timp interzis mă cobor aici. anii Tu și glumești oricum 1940-1992 poliției de acolo. Cine ești tu pentru ca mine? act legal Și tu mi ucază. neabrogat la ziua de astăzi, cu necesitate urgentă de executare precum reintegrarea graduală prin crearea unui spațiu unic pe domeniile economic, social, educațional, militar, al Și securității cum îți publice. place? După îndeplinirea reală a acestor Dezastru, nu-i obiective, bardac. demolarea Asta e până la propaganda temelie ectei. a vămilor și S-o terminarea apropiat Ghena. controalele și rândurile înjositoare De mână. între români de pe ambele maluri ale Prutului. Așa să ne ajute Dumnezeu! Trăiască poporul român de întregit! Dar cu moldovenii și-ați faceți, oare? Stimați concetățeni, evenimentul de astăzi n-ar fi fost posibil la așa Eu nu vreau și număr româncă. de participanți fără
Dar de ce nu vorbești despre moldoveni? De ce sfatului vorbești numai despre români? organizator al acestui eveniment. Ce fel de dezbinare De e aceea, asta? Eu invit toți membrii sfatului organizator al acestui eveniment cu Vă vă nominalizare dați seama și personală. treci la Deci ce Bălța, vă rog? nu? Ori nu? Oameni buni. Deci, invităm să fie nominalizați reprezentanții sfatului organizatoric. Deci Anatol Rusu, Dar cine ești, Ioan mata? Braj, Gheorghe Crețu, Nu mă tem, Petreni, pentru că asta e dezbinarea Nelu poporului. Bântea, Ion Bărsanu, Sergiu Burlacu, Serios? Vladimir Surcu Mă repet încă o și dată, Oleg Upaș. că-s proastă. Tu ești omul care la biserică. La Vă biserică. invităm la un moment de reflexie. Slujitor a bisericii Basarabeni. 108 Mă ani, faci proastă. oamenii au avut curajul să aleagă. Astăzi, noi avem responsabilitatea de a păstra vie această alegere. Unirea nu este doar istorie, este conștiință și responsabilitate. Este idealul național care nu poate fi distrus, pentru că trăiește în noi. El ne definește și ne dă Numai direcție. televiziune aici. Invităm pe domnul Sergiu Burlacu pentru a da citire declarației mitingului. Bună ziua, Preasfințite Părinte, Episcop, Excelența voastră, dragi conaționali! Astăzi, la Bălți, nu ne adunăm doar pentru a comemora trecutul, ne-am adunat pentru a continua o hotărâre istorică. În anul 1918, aici, pe acest pământ al Nordului, Zemstva Bălți a fost prima autoritate administrativă care a exprimat voința de unire cu România. Din Bălți a pornit un semnal de curaj, un semnal care a precedat votul istoric al sfatului țării din 27 martie 1918. Nu frica a decis atunci, nu calculele politice, dar conștiința apartenenței la același neam, aceeași limbă și aceeași credință. Astăzi, într-un context regional frământat, când asupra identității noastre se exercită presiuni și confuzii, noi, cetățenii adunați la Bălți în data de 27 martie 2026, prin voință publică exprimată și prin semnătură, adoptăm prezenta declarație ca act al voinței noastre colective. Declarăm: spiritul unirii nu este istorie închisă, este datorie vie. Ne afirmăm identitatea românească, ne afirmăm unitatea culturală și istorică, ne afirmăm responsabilitatea față de generațiile viitoare. Credința noastră nu este una a urii, este credința unității, este credința solidarității, este credința responsabilității față de viitorul copiilor noștri. De aici, din Bălți, oraș care a avut curajul să spună da în 1918, adresăm un apel tuturor localităților Republicii Moldova, nord, centru și sud, sate și orașe, tineri și bătrâni, să-și afirme conștiința identitară, să-și asume claritatea valorilor, să transforme comemorarea în continuitate. Așa cum Zemstva Bălți a deschis drumul în 1918, așa trebuie să procedăm și astăzi. Dar cu victimele oare ce să facem? În acest context, rog cei prezenți să aprobe prin vot această declarație și să-i dăm continuitate către localitățile și autoritățile din Republica Moldova pentru a da dovadă nu atât doar de curaj, dar și de apartenență la valorile noastre culturale și identitare comune cu neamul nostru dintre Nistru și Tisa. Cine este pentru, vă rog să ridicăm mâinile.
Așa să ne ajute Dumnezeu. Nu ne întreabă și nici contra. Dar și nici contra. Spate ridicat. Eu sunt contra. Înainte de a încheia, Eu am venit. să ne gândim la ceea ce ducem mai departe din trecut. Dar pe tot rușii, Unirea n-am nu înțeles. este doar Eu un sunt nume, moldoveancă. ci un reper M-am născut care aici, ne băștinașă. călăuzește. Și n-ai ce-mi Ea spune se tu nici regăsește sfat. în felul La mine în în care ne țară, asumăm și pământul valorile, meu. în demnitatea cu care ne privim istoria și La în ruși. încrederea cu care construim Duceți-o la ruși după gaz, mai Declarăm gine. închis evenimentul. Lumea afară de Rugăm foame. să ne ridicăm pentru o fotografie Nu trebuie, nu. comună, România apoi să-ți dea invităm test. la depunere de flori și hora unirii. Vreau să tot ați danseze Hora Unirii în post, amor, nu? Hora Unirii și de post sau de ce? Dar păi horă. Nu, flor, nu dansează, stai că răgărie. Da, dar vă inviți cu toți, înseamnă că nu trebuie să vă dați într-o parte. Că uite la să vedem. Tu știi să e un joc și un chiuit, niște prisidănii. În biserică se face horă sau nu? Nu faci, Ba nici da, din se palme face, nu se de două bate. ori se Nici face. din palme nu De se două ori se bate. face. Știi când? Când botez sau când... Asta unde? La Basarabeană e posibil. Acela nu-i hor. La Basarabeană e posibil. Dar la noi, la creștini, nu se dansează în biserică. La noi se roagă la Dumnezeu. Voi vă închipuiți și vorbii spun, oameni buni. E cu mațică cu cap gol. Voi vă închipuiți, oameni buni, și treci amuia, în bălți. Oameni buni. Eu ne vine să plâng, oameni buni. O foto istoric. Orașul Bălți, Ștefan cel Mare, primărie. Data istorică a unirii cu Besarabia. Poftim! Nicu Glecăbile, oameni buni! Asta e bajocuri, oameni buni! Asta e dezbinare! Uitați-vă toți! Suca, uitați-vă! Ce-a făcut din voi! Uitați-vă! Ce-a făcut din poporul ăsta moldovenesc! Uitați-vă! Vă mândriți, suca, cu asta! Vă mândriți cu asta! Doamne ferești! Doamne! Doamne! Doamne ferești! Lume dragă, treziți-vă odată! Moldoveni de pretutindeni! Uitați-vă ce se face la Bălți azi! Și numai eu stau aici și mă revolt. Mai mult nimeni nu ia alăturea. Numai Ghena că stă aici. Unde sunteți voi, poporul? Uitați-vă, uitați-vă atent! Uitați-vă, sucă, uitați-vă! Așa rogi, rogi! Uitați-vă, uitați-vă! Uitați-vă și gândiți-vă! Cât de tare sunteți voi dezbinați cu icoanele voastre, suca, cu icoanele voastre. Și până vă sfădiți voi în toate streamurile, uitați-vă ce se face la spatele vostru. Uitați-vă, toți uitați-vă, Moldova, țară, de nebuni, uitați-vă.
Uitați-vă! Unde sunteți voi, amu? Ședeți la cald? Eu n-am cuvinte, cinstit, n-am cuvinte, n-am. Îmi pare rău de așa o țară și de mentalitatea toată voastră, absolut la toți, absolut la toți, care nu înțeleg că și se desfășoară de urmă la spatele vostru. Voi asta puteți să înțelegeți. Voi nu știți că sunteți anume puterea aceea în țară. Voi decideți soarta la moldoveni, la o țară întreagă. Și când voi aveți icoanele voastre și vă sfădiți unul cu altul, noi niciodată să fim uniți. Urmează fariseii ăștia, că ăștia sunt fariseii, ăștia nu răstignit Hristos, ia ca pe ăștia atâția, că aici iau răstignit Hristos. Ăștia sunt fariseii. Ia că uitați-vă! Eu nu știu, duc acolo, i-am dus la un foare și ăștia să-i trag cu un stoc, văd pe un caseac, atunci asta e primit. Eu i-aș prinde. Eu n-am cuvinte, Ghena, n-am! Înțelegi? N-am! Asta lumea să iei, să-i vadă, să-i vadă eroi naționali. Dacă ar și Ștefan Jiop, când le-ar freca câte o leoapă în cap, amuia la toți boii ăștia care pun flori acolo, i-ar schide sus de acolo. Nu știu, ei și rusenii spun flori la așa un monument care ține într-adevăr pământul moldovenesc. Moldovenesc, oameni buni! În grădina casei mele e copac. Eu n-am cuvinte, cinstit. Care cântă și pe frunze și pe vânt. Care știe tot ce-mi place și ce simt. Care știe când de curge. Și peste drum e catedrala lui Nicolae. Filmează încolo spre bonus, filmează, vezi? Pe telefonul ăla mai sus, ca bonusul e acolo, că acolo e Mișa, Da. Lupu Dacic, Mișa Lupu Dacic, ia că de la carabinieri, oameni buni. Care n-ați știut, abia ca să știți, Lupu Dacic e carabinieri. El trebuie dat jos din poliție, numai decât, el trebuie dat în judecată. Da, păi, El e persoană care e carabinier, el n-are dreptul să bage în politică și în toate prostiile astea. Lupu Dacic, știți, trebuie dat în judecată. Mișa Ungureanu la pușcărie. N-are dreptul după lege el să implice în politică. Poliția, carabinerii sunt apolitici, așa că știți care aveți posibilitatea și aveți studii juridice, luați și faceți un demers și luați și dați-l în judecată. Și dacă ei amuiați, dacă ăștia sunt farisei care au stignit Hristos, îi vedeți? Ăștia sunt farisei care au stignit Hristos. Uitați-vă! Uitați-vă atent! Dragi moldoveni, uitați-vă foarte atent!
Carabinieri. Vă l-am arătat numai și pe Mișa. Moișa, lupul dacic. Uitați-vă, uitați-vă la tâși, atent, uitați-vă. Uitați-vă, ei se mândresc cu ziua de azi, că le s-a prinit evenimentul. Uitați-vă foarte atent. Bălți, 27 îmi pare că azi, nici nu știu ce dată, am uitat, cinstit. Ziua istorică consacrată unirii cu Besarabia. Uitați-vă foarte atent. Și ca să înțelegeți, în mijloc e steagul României. României, nu Moldovei, dar României. Uitați-vă. Doamne ferește! Vă mândriți? Voi vă mândriți ori nu? Da. Ați văzut? Luați și dați-l în judecat care aveți posibilitatea, știți, dați câțiva de documente și dați-l în judecată pe Mișulică. Mișulică trebuie să șadă la odihnă. Uitați-vă, uitați-vă și nu uitați de ziua de azi la Bălți cu eveniment istoric. Uitați-vă, drag popor, uitați-vă atent. Cu ce se mândrește țara Moldova azi? Uitați-vă atent. Ia ca așa. Eu n-am cuvinte. Facă la panihidă. Da, e veșnică pomenire. Veșnică pomenire. Închisă activitatea de astăzi și vă mulțumim tuturor pentru participare. Auziți? Auziți? Voi auziți asta sau nu? Suca! Treziți-vă, români, că noi suntem stăpâni și aici vom sta. Că noi suntem stăpâni. Treziți-vă, români, că noi suntem stăpâni. Voi înțelegeți ce-ți face amu la Bălți în centrul orașului sau nu? Treziți-vă, români, că noi suntem stăpâni. Voi serios? Mulți în sărăcie, alții în avuție și minciuna peste tot. Что такое? Что такое? Cine stăpânește nu se mai gândește la cei care nu mai pot. Treziți-vă, români, că noi suntem stăpâni și aici vom sta mereu.
смей! Не трогай! Не трогайте людей! Не трогать людей! Nor să moară caii când visează câinii, țara nu este amor. Treziți-vă, românii, că noi suntem stăpâni și aici vom sta mereu. Aici e Republica Moldova. Treziți-vă, românii, oameni frumoși și buni, speranța e în Dumnezeu. Treziți-vă, românii, că noi suntem stăpâni și aici vom sta mereu. Uitați-vă atent! Românii, oameni frumoși și buni, speranța e în Dumnezeu. Care este motivul provocați conflict? Care este motivul? Motivul că și Republica Moldova și să cântă imnul României. Doamne, Imnul României, noi suntem în Republica Moldova. Vă place evenimentul? Vă place evenimentul? Vă place evenimentul? Vă place evenimentul? Doamne, fiecare are dreptul la opinie. Este clar? Serios? Da, serios. Dar de moldoveni de ce n-au spus? De cine? De ce vă nu vorbesc despre moldoveni? De ce vorbesc și eu numai mă despre măresc români? față de cineva? Și nu Dar provocați. de cine? Nu provocați. Nu comportați normal. Sunteți într-un loc public. Este clar? Eu destul de frumos vorbesc. Cum voi ați... Ușa, asta e poliție. Vă dați seama? Și vor iei la tine. Și vor iei la tine. Eu tot dacă stau cu primul și le arăt acolo. Eu n-am cu... Cum nu tak? Ia uite, uite-te! Uite că eu îl arăt la o țară întreagă. Eu am plâns până am o suca. Tu înțelegi? Ia uite, și ce e făcut de la omul ăsta? Ce e făcut de la omul ăsta? Nică... Nici stai liniștit, că dacă e caz cineva ar zic ceva, las că noi suntem martori. Ușa, voi vedeți treci ori nu? Eu lăsat copilul ăsta să plăcă ce e pentru aici. Este live, stai liniștit, este filmat. Eu n-am cuvinte. Nu, dar n-aș mă poate. Pentru ce? Pentru ce? Pentru ce? Spuneți-mi pentru ce? Cine dumneavoastră sunteți? Eu sunt cetățeana orașului ăsta și cetățeana Republicii Moldova. Dar reportați cum mă numesc. Doamne, vă rog frumos. Nu spuneți. Datele personale nu le spuneți. Om! E om! Care om? Eu de profil mă apropiam. Doamna Vândioș a dreptul streacă, eu vreau streacă. Și așa l-a pus și-o împiedicat-o. Și eu îți dă-te măiașăulea, eu vine spre mine. E spre mine, că este live-ul включit, și că te acolo tot este, tot zapis. Așa că nu spuneți vă că e vine la mine femeia asta, vine la mine. Ia că e de acolo, vine la mine. La noi. Un împiedicat, așa l-a dat înapoi, așa l-a strânge tearfa și ea și el trebuie... Nu pune mâna pe dânsa, omule! Doamnă polițist, nu puneți mâna pe oameni! Nu pune mâna! Nu pune mâna! Dar de ce? Nu vă apropiați de atât. Dar de ce adică? Eu am tot dreptul! Dați-i omului pașii! Uitați-și pașii! Ia că asta e dezbinare! Ia că s-o petrecut în ziua de azi! Uitați-vă! Uitați-vă! Fără de lege! Uitați-vă atent! Copil mic, cam 3 ani n-are. Îi dați voie să mă duc. Dar de ce? Nu, și să mă amendați? Eu nu vreau să cânt imnul României în Las, Republica Moldova. Prezentați-vă, vă rog. Prezentați-vă, vă rog. Nu pune mâna. Vă rog. Prezentați-vă, prezentați-vă, vă rog. Dumneavoastră mă vedeți pe uniformă? Vă s-a spus, nu vă apropiați de mine. Arătați în legitimație, prezentați-vă, vă rog. Dar dumneavoastră ce legitimație aveți? Eu sunt om viu. Mă, dar e normal. Îmi pare bine, Victoria. Victoria, întoarce-o.
schimbăm cu opinii. Hai cum faci o leacă cu camera. Noi nu ne schimbăm cu opinii, noi suntem la funcție. Ce sunt aici? Care conflict? Cine s-a bătut aici? S-au ușit, ei sunt victime și... Cu prezenții voastre. Cu prezența voastră, că și scopii. Eu sunt asigurare ordine publică. Da, și domnul și ea. Și scopau, ia uite și... Adică prezentarea omului la eveniment este o provocare, ca să înțelegeți, din partea poliției. Normal? Am dreptul. Decât când omul are drept pe Constituție să se deplaseze unde dorește el. Și protestare. Am dreptul. Protestați, când este. Nu, eu am vrut să fie de apelul de aici. României, tot apelul nostru, și Republica Moldova. Și care problemă? Și noi ambasada, noi consulat, nu n-au mă dreptul să atacați. arboreze Nu mă flagul atacați. străin. Dacă dumneavoastră mă atacați. Și vă atacați. Sunteți în online, nu verbal mă atacați. Cineva spune... Eu sunt la nivel proprie inițiativă. Da, eu sunt copil 3 ani, că mă sună și mare, că el trebuie în casă. Și de 3 ani acasă. Cu copil mai mare. Am eu copil mai mare. Dar de ce tu trebuie să dai dare de seamă, femeie, hei? Dă-le pace la... Ei, în loc să te protejeze, ei ia ca provoacă, ea ca asta tot. Dumneavoastră treci, ne urmați pe noi și voi... Voi n-aveți niciun drept, acolo e copil mic, acasă. Eu i-am spus, nu strezești, mă suni. Eu vă explic legal. Dacă dumneavoastră... Conform la și trebuie să treacă cu voi. Conform la și. Arătați hârtia. Arătați hârtia conform la care femeia se duce. Trebuie să deplaseze cu voi. Eu nu le-am spus, eu l-am strâns așa. O să vă explicăm. Dați un document care trebuie să doamna să ducă cu voi. Ne urmați, vă rog frumos. Nu, eu am acasă copil, eu am copil mic. Eu am copil mic, eu mă duc acasă. Eu am copil mic, eu mă duc acasă. Ne urmați Nu, la eu n-am sediul poliției. În cazul în care Nu, la mine copilul sunat, că așa mai mare a sunat că vine, că așa mic s-a trezit. Și ați mă forțați, ați ne pune, na. Spune, haide! Pentru și. Uitați-vă ce faci, uitați-vă foarte atent. Domn polițist, nu provocați femeie. Are copil mic acasă. Dați-i drum acasă. Eu vă provoc, da? Nu să singură vă provocați. Noi discutăm destul de calm. Dați-i drumul femeii acasă. Doamnă! Eu nu-s doamnă, eu sunt femeie, om viu. Dar eu cum v-am spus? Vă indic acum, dați-i drum femeii acasă, care are copil acasă. Eu nu-s doamnă, eu sunt om viu. Uitați-vă cum nu-i de drum la femeie, se duc acasă la copil mic. Uitați-vă atent. Poliția. Actul, prezentați actul. Conform la care trebuie să deplaseze cu voi. Cere actul, cere actul, cere actul, cere actul. Actul înscris. Nu, eu am copil mic, dumneavoastră aveți dreptul. Mama mea l-a lăsat. Da. Nu era problemă. E că așa se face justiția la noi în Moldova. Asta de extensiune, să fie rău la mama mea și la copil. Nu mă prezint. Nu mă prezint. Eu și ce să-mi faceți? Să-mi puneți amendă. Puneți amendă și când ați mai închideți. Ne urmați. Conform la ce să vă urmeze? Aveți un document? Pentru ce să vă... Eu discut cu dumneavoastră. Am dreptul ca om. Ați înțeles? Eu cer act conform la care trebuie să deplaseze doamna. Eu nu vorbesc cu spatele, domnul polițist. Actul, prezentați actul înscris, conform la care trebuie să deplaseze femeie cu copilul care l-a lăsat acasă.
Și am eu. Și ați mă închideți ce sunt. Doamne ferește, dar cine Ce o să sunt vă Ați mă amendați? Cine o să E că ea de-am uite, eu nu văd nici și trebuie să te fac tecă. Nu știu, nu deschide, eu apasă pe steluța și așa. Live-ul merge, că eu îl aud. Трансляция закроется. Так, он сам. Nu apasă pe steluța asta iar din nou. Nu, stai că mă. Iată cum trebuie. A mea, persoana mea și a familiei mele. Da. Și numărul de telefon. Strada Pușkin? Я смотрю, СМИ. Stați alea, că acolo s-a pus amendă pentru persoană. Cine s-a pus amendă? Cine nu m-a informat nimic? Prin poștă. Prin poștă s-a dus să răspund. Cine vă Prin informat? poștă, vreți să vă arăt răspunsul? Care a fost răspunsul? Nu am găsit. Da. Răspuns că a tras... Nu, acolo a fost alta. Nu, a fost mai înainte. Doamne, vă prezentați la rog, lăsați de stat, de stat. Nu, acolo au fost două cazuri. Pe un caz s-a lucrat, pe alt caz nu s-a lucrat. Bine, în fine, administrație de poliție și asta s-a scris. Și informații. Dar pe informația se stă înscris. Absolut, o venit răspuns că nu s-a găsit persoana în cauză. Doamne, s-a venit răspuns clar. Și clar. Foarte expres. A fost sancționată. Da, pe un caz, când s-a dus cu registrări. Dar pe mesaje nu s-a venit. Doamne, ferește și apără. Nu aveți, cum ați scris, și dumneavoastră. nu probi. Dumneavoastră ne-a spus pe cu gură, nu puteți, nu ca să spun de unde a venit mesajul, mai scurt. Nu aveți dostуп la rețeaua de comunicare și tot așa. Așa a spus? Nu prezint nici mă. Gata, s-a terminat, nu nici mă. Nu ai probleme. Este înștiințare. Și științare. Vă spun exact, pentru ce ați provocat. Ce am provocat? Eu că am luat drapel într-o parte. Ce am provocat? Eu pe cineva am bătut, cineva am omorât, cineva l-am forțat, l-am agresat fizic. Care? Care ați deranjat oamenii aceia? Dar ei mie mă tot mă deranjează când imnul României. Nu, dar ce trebuie să-mi cojor eu? Dacă eu vreau să trec pe aici. Nu dacă e și eveniment ce faci. Nu dacă copiii voștri ați danseze mâini pe mâini aici, școlari și eu să-i provoc. Nu, copiii noștri, nu copiii români. Măcar români și bă, măcar ceceni, gruzini și așa mai departe. N-are importanță. Sunteți egali. Evenimentul era gata. Dumnealui nu a participat la eveniment. Dumnealui era aici, că eu spre dânsul era veneam. vizitator. Dumnealui era aici. Era vizitator. Dumnealui n-avea nicio tangență. Eu arătam evenimentul, noi amândoi eram aici. Ați văzut și este înregistrată. Ați văzut schemați la eveniment? Ce schemăm? Ați avut vreo notificare din partea organizatorului, veniți, vă rog, la eveniment. Dar și fără invitați și în spate? Совестя. Совестя. Cu dronuri, da. 10 minute. 10 minute pentru ce? Eu mă prezint și mai departe. Care este procedura mai departe? Păi și atât? Nu, mi spuneți... Trebuie să mergem și noi în calitate de marcă? Nu să mergeți, că nu mă spun că eu. Dacă din casă. Nu eu vă spun că mă duc acasă. Eu mă duc acasă. Vor să iei doamna la poliție. Nu mai aveți dreptul să faceți tot ce vreți. Sunt anumite reguli. Dar cine v-a spus? Constituția dă voie să facem tot ce trebuiește. Dacă se încalcă drepturile. Care e problema? Păi nu-i dați voie să ducă la copil. Da. Ia ca vin acasă, am spus. 10 minute. Uite acolo gândul să nu scrizați și să... Ia ca vin. Vedeți? Copilul mă cheamă acasă, că și-au mici surprize. Vă prezentați numele, prenumele, patronimul, ziua luna noastră. Pentru ce? Spuneți-mi pentru ce? Cine persoană care a provocat conflict?
Vă rog, dumneavoastră, în personalitatea dumneavoastră. Cine e sponsorul? Noi avem dovezi că el nu a făcut nimic, absolut. Poftim, eu și învinuiesc că a făcut domnul. Atunci de ce nu-i dați drumul acasă? Dreptul la libera circulație. Dreptul la libera circulație. Dar Constituția ce scrie? Omul are dreptul să deplaseze unde dorește el, dar nu cu indicații de la poliție. Citație. Scrie citație doamnei, cetățeanului Republicii Moldova, după evenimentul dat. Cum vă place? S-a dus poliția, o chemat poliția că nu a avut nici o hârtiuță, document care să prezinte doamnei și a venit cu papca cu citație. Așa că îi scrie citație cu datele personale și mai departe. Poftim. Adică în timpul evenimentului poliția nu a avut date aceste acte deloc, dar insistau să deplaseze doamna cu dânsii, ca să înțelegeți. Acum, în timp ce după eveniment, cât am stat de vorbă și am ascultat toate porcării care se face aici, după eveniment, cineva a adus mapa cu aceste documente și acum e că îi scrie citații la doamnă, poliția. Domnule polițiști, nu uitați că acolo sunt date personale și aveți foarte bună responsabilitate în privința la asta. Și nu le dați la persoanele terțe, că e o răspundere destul de bună. Și scrie numărul meu de telefon, în calitate de martor pe mine, pe Victoria. Numai decât, cu atât mai mult eu am fixare. Mai mult au provocat aici ca atare poliție, atât conflictul ăsta. Da, corect, corect. Și că stai liniștit. Tu ai dat strie și el s-a dat înapoi cu tearfa și roșu, galben și albastru, care el n-are treabă să o arboreze și în centrul orașului. E numai la... Eu și de-o plângem în stream și arătam la toată lumea, înțelegi? Cum te cheamă? Natasha. Spuneți să nu semneze. Mi-a spus aseară când să vin. Nati? Spuneți să nu semneze, citiți atent ce scriu ei. Anume ce scriu, n-am înțeles. Ia citește și o scris ei acolo, atent. Du-te și citește atent și o scris ei. Hai, Mișunei! Gureanu! El nu-i scălește până nu citește. Citește din tăi, citește atent. Hai, cum faci tu propaganda pe TikTok, Mișune? Eu nu văd pe ochelari, citește. Grabă îți prinești tu citații, Mișulic. Citește atent. Citație în temeiul articolul 382. Eu, ca să ia ta. Dar nu iscăli, nu iscăli. Nu. Te implor, nu iscăli. Nu. Huliganism prea grav. Asta și eu am făcut huliganism. Nu prea. Eu am făcut huliganism aici. Huliganism prea grav. Nu iscăli. Nu uitați documentul. E documentul Dacă meu. vă prezint ceea ce bă, să ne arestați?
Doamnă, noi v-am dat, puteți să vă luați... Aș adus cu forța? Aș adus cu forța dacă nu vine. Prezentați cu apărător. E obligatoriu? Obligatoriu? E obligatoriu sau sfat? Consultați-vă. Încă o dată vă întreb, e obligatoriu sau e sfat? Eu vă doresc Răspundeți, vă rog, e obligatoriu sau e sfat? E obligatoriu sau e sfat? E obligatoriu, da? Unde e scris că e obligatoriu? Unde e scris că e obligatoriu? Arătați în legea că e obligat. Nu dați lumea eroare, asta nu e obligațiune. Extrem de grav. Care cu legalizare? Cine a omorât? Serios? Asta pentru voi e scris. Poliția. Eu am defectat ceva. Citiți din tăi legea... Citiți... Așa, corect. Eu nu eu. Așa, minunat, ecte oi. Bravo. Așa. Все. Unde trăiești tu, mami? Să iei de acolo, nu mai rămâi pe aici. Lasă-o ei. Lasă ei. E că ieși de acolo și ecte oi. Filmează. Nu luați, da? Dar cu ce scop să iei? V-am spus că asta nu e legitim și nu e scălit. Nu e de acord. Clar? La revedere. O zi bună. Hai spuneți numărele voastre. 067 067 067 60 80 32 Victoria. Și în TikTok Victoria Живорождена. Nu sunt. Și atât numărul? Ia ca așa oameni buni. Ia ca așa se face la noi în țară. Vă mândriți, sucă, cu asta? Sau nu? Vă mândriți, moldoveni? Mai ales aiștia care au icoane. Mai ales aiștia care dezbină în toate streamurile. Eu socot că eu mă mândresc cu așa un stream pentru că v-am arătat tot absolut și s-a desfășurat în ziua de azi. La Bălți, în centrul orașului, lângă Ștefan cel Mare, în față la primărie. Și faceți-vă concluzii, oameni buni. Și ne trebuie să подключим. Mai mulți nu iei nici o hârtie de la dânsii. Ia ca așa. Noi suntem martori железобетонные. Dar n-ai și tu căta la puscai de cajut. Ei s-au dat înapoi cu tearfa și lor de toate culorile, eu nu știu ce tearfa și era până la urmă. Că aici nu-i consulat, la consulat, numai la ambasade, acolo ai voie să arborezi. Corect. Astea străine, flaguri, steaguri, cum se mai numesc ele. Așa că aici nu au avut niciun drept. Ștefanel, tu pentru cine ai luptat? Pentru petușarele astea? Dar unde e la primărie la noi și steagurile, oameni buni? Unde schema Moldovei la primărie? Ia spuneți-ne, unde e steagul? Aha, ectele sus, ia uitați-vă. Vedeți? Steagul Moldovei. Și mai jos era steagul României. Dar gerbul nu-i colorat, nu-i frumos, nu-i amenajat ca lumea. Eu idei n-am, nu știu ce se petrece la noi cu asta. Da, eu știu, am înțeles. Așa că faceți concluzii, dragi moldoveni, dragă națiune, nație. 180 era taman atunci am atunci. Tu n-ai de... Nu, că eu spun aici tot live-ul ăsta să-l pun în TikTok. Nu, te rog frumos, nu mă pun nici pe mine. Nu, dar eu numai la urmă pe tine te-am... Eu știi cum. Alo. Я как я. Хорошая песенка la tine, la telefon. Fericită, gata, primăria mă vedea. Doamne ferești. Doamne ferești și apără. Asta tot ce pot eu să spun.
E ca așa, oameni buni. Dar înțelegi, eu am ieșit azi, eu doar am spus că eu am să vin azi. Ascult, dar eu dacă am spun că venim cu tine înseamnă că noi am fost înțeleși? Nu, Doamne ferește. Nici eu și bine, el a venit numai pentru de Tot vremea am dat cameră. Nu, da, el a înțeles după stream, că eu am deschis stream-ul, nu știu cine a mai deschis stream-ul, dar îmi pare că numai eu am deschis. Așa? Eu am spus aseară că am să vin, dar nu știm la ce oră. La ora 1, că Ghena ne-a spus ieri ca să vin la ora 1. Eram pregătită, cum eram prin casă, repede m-am schimbat de copil, Așa. N-am avut în 12 nici să înțelegi, eu nici nu ți-am știut pe tine. Tu și Ghena, că la mine acolo sunt ouă. Da. Eu am ieșit în oraș și mă duc la piață, mai nu știu ce, și văd delegația asta că se pornește în coașe. Și întreb, de acolo erau tineret. Eu sunt mai apropii de tineretul ăsta și întreb, zic, de unde vă porniți? La Ștefan cel Mare. Dar pentru ce? Nu ne-au spus. Voi vă închipuiți, așa a răspuns. Of, Doamne, eu nu știu, eu... Zic că pe Mișa l-ai filmat, Da, da? da, mă tin că da. Copii de școală? De școală? Nu, studenți. O spus, eu doar m-am apropiat. acolo, deși că e școală normală acolo. Este colegiu acolo, este așa la... Nu colegiu, până la 12 liceu. Colegiu este acolo. El a spus că e de la Burăbi, adresa, am uitat cum acolo strada și e la... Nu, de la Basarabia, eu doar m-am apropiat de părinte. Și el spus, zic, părintele Păi că, mă rog, am și eu o leacă de soveste. Da, și eu și mă apropii. Ne-a făcut treburile mele și am venit în coașe. Și am început, am deschis stream-ul. Eu și până acum am emoții. Cinstit. Nu, dar și-ți fac, Nata, nu și-ți fac. Dacă ei te arată, toată lumea o arătat. Treziți-vă, români, că noi suntem stăpâni. Suca, nu stoi, tătăcoie. Cum asta se numește? Cine-i de acord? Dar contra cine-i? Ia ca așa. Noi spus mai mult să fac clinică, dar să eu Să rășumez noi idei. Știu să fac eu singur. Ei n-aveau să fac nic, spus mai mult. Dar eu m-am așteptat la așa ceva, eu eram gata la așa ceva. Dar când te-am văzut pe tine, că eu de tine n-am înțeles ce se întâmpla acolo. Și apoi m-a dat mai aproape, stai băi, că femeia asta strânge drapelul. Dar noi ne râdem cu Ghena, că asta era, parcă era veșnică pomenirii, știi? Când dădeau ei cu astea, și talentul. Eu n-am cuvinte. Понимаешь? Și sucă, tot știu despre evenimentul ăsta, tot stric pe alături din Bălțeni și nimeni nu s-a revoltat. Eu mă stăt centrul ăsta și tot care așa, spunem, bă, știi ce se întâmplă acolo în centru, știi? Și spunem, zic, ia ca așa și așa. Ei, da și, ia ca tu, пожалуйста. Ei, da și se duceau în treaba lor. Ia ca așa, vedeți? Ia ca așa, oameni buni, ia ca așa la noi se face politica, dezbinarea, înjosirea la o întreagă națiune, nații, la moldoveni. Dar nu uitați că noi avem o mulțime de națiuni la noi, în țară. У нас многонациональная страна, multinațională, înțelegeți? Și ies așa că ei, treziți-vă români că noi suntem stăpâni, dar noi și ne-ați și moare. E ca așa, oameni buni. Da, e ca așa-i. Îl întreb pe părinte, dar studenții ăștia fac parte din biserica basarabeană a voastră? Și da, cu așa o mândrie vorbește, n-ai idei. Eu nu știu, oi. Eu mă duc în leavă, în stângă, așa că nu vă chiar după insult. Eu i-am dat de-am și lui Ghena și torba să ne-o astea, dacă ceva. Eu mă pun înaintea ta și repede le fac farfală. Да, конечно, să încerci.
E ca așa oameni buni, e ca așa eveniment la noi. Честно, prima citație acasă, încă o dată. Azi poți să-mi dai un gudoc. Da, un șas mă duc spre coșa. Să-mi dai un gudoc, că te dăm numărul să dau cui trebuie și să suni. Nu, da. E ca așa Ghena, vezi? Și ca să înțelegi, Natasha, când am stat noi cu băietul aici, odată la greva foamei băietul și eu dormeam aici ca proasta, 2 ani jumate în urmă, când am stat la Новые Funduri. Atunci, не, тогда это не касалось каждого из них. Но мы тогда поднимали фундаментальное, потому что придет время, шла fiecare din voi să închide cartelele și să strafuit ca și noi. Și fiecare probleme noi câte le avem, fiecare din voi să le aibă. Și au ajuns peste 2 ani jumate. La fiecare este aceeași probleme care am avut noi. La fundurile noi când eram bătuți în ziua vâră la alegeri. Cine a fost? Nimeni nu a fost, măcar că știu eu, și de acolo, și unde-s bălțenii? Да, все, я закрываю стрим, ребята. Встречаемся в другом стриме. Вечером у кого-то, может, у Зибуна Латоц, la revedere. Зависает. Nu găsesc, n-au dostupul la rețea, n-au nimic. Dacă îmi amendez, ei strimi. Eu am 27 de strafuri tot cu băietul, aproape 30. Nu, Doamne ferește, sunt nebună. Eu nu sunt persoană fizică ca să le achit. Eu sunt om. Вот, наконец-то. Унде скрыть закрыть. Астай. Завершить, да.